Așa se vede apusul de la noi din cort la ora aceasta. Am plătit 30 de lei pe 2 pahare de apă de la robinet, cu gheață și cu lămâie. Are niște creveți. Am campat la un alt camping. 400 de lei. Am găsit o fermă de alpaca. Cam așa arată plaja. Mamă, deci bate un vânt teribil aici. Bună și bine ați venit la un nou vlog alături de Ata Travel. Am plecat de la camping și în drumul nostru către următoarea destinație am găsit o fermă de alpaca. Au venit toate să ne întâmpine. Alpaca sunt crescute în principal pentru lână lor foarte moale și provin din munții Anzi, în special din Peru, Bolivia și Chile, iar în ultimii ani au devenit populare și în ferme precum Danemarca și Suedia. Ia uitați-le! Au venit, se uită toate la noi. Rumegă iarbă. Sunt foarte frumoase. Iar Teddy este foarte entuziasmat să le vadă. Le-a lătrat puțin mai devreme. Ia uite ce freze au. Ia uite, sunt curioase de Teddy, a? Sunt foarte curioase, da. Teddy, nu le speria. Deci sunt și negre, și albe, și maro, și gri. Ia uite ce pete are aia gri, vezi? Deci aveți niște fețe, niște freze de-astea, așa, de Johnny Bravo, toate. Hello! Deci se uită, toate se uită la Teddy, ia. Dar ce dințișori au? Să-l pupați pe Teddy? Nu cred că e o idee bună. E foarte curioasă. Poate ne scuipă dacă nu, că nu-i lamă, ia. Teddy? Deci sunt fermecătoare. Ce faceți? Nu i-a plăcut, gata. I-arată fundul. De alta. N-ați mai văzut așa... N-am mai văzut așa specimen de cățel. Seamănă cu ele. Dar e un alpaca miniatură netuns. E prima oară când văd alpaca, sunt foarte frumoase. Și eu la fel. Am mai văzut lame, în schimb. Dar nu alpaca. Sunt așa de drăgălașe. Mamă, cum s-a așezat jos, ai văzut? Deci a făcut slow motion, așa. Dar mi se pare că ele așa sunt, destul de lente, așa. Or fi neam cu ăla, cum îi zice, cu leneșul, nu? Animalul ăla de abia durează 7 ore să urce în copac. Te da Alex să mănânci acum. Cum e să hrănești o alpaca? Să luăm una acasă, dacă nu aveți alpaca, să vă cumpărați. Sunt adorabile! Se uită la Teddy, s-a făcut frică de Teddy. Am lăsat animăluțele în urmă și mergem până la un magazin de lângă aici, poate vând lână de alpaca, să vedem. Aici am ajuns și la un magazin de lângă în care vând piese produse din lână de alpaca. Se vede că sunt țesute foarte frumos. Au și planuri de oaie și cred că cealaltă de acolo este de alpaca.
și vând plăvărașe, fuste, ață de lucrat. În magazin erau diferite produse lucrate din blană de alpaca. Da, erau foarte moi și pufoase. Nu am prea văzut prețuri, am văzut doar la câteva ațe și andrele de lucrat, care erau undeva la 100-150 de coroane daneze, dar pe plovere și pe blănurile de alpaca nu scria și n-am întrebat. Am lăsat în urmă ferma de alpaca și ne îndreptăm către următoarea destinație. Vă vom arăta câteva imagini de pe drum. Deci aici motorina costă 16 coroane daneze, deci vreo 12 lei litru. Destul de scumpă. Străzile se conduce foarte bine, asfaltul este foarte bun. Străzile sunt mult mai drepte decât în Suedia, unde locuim. Acolo parcă sunt și mai multe curbe, mai multe așa. Aici e practic mai drept, puține delușoare sau așa. Terenul e plat în mare parte. Și bate vântul mai mult. Aici observăm, pentru că sunt foarte multe eoliene pe marginea drumului. Am ajuns la Lonstrup, am parcat mașina, este gratis, din ce am înțeles 4 ore și o să mergem să facem un tur al sătucului. Încercăm să ajungem către plajă. Avem și teatrul în spatele nostru. Am ajuns și la viewpoint-ul din Sătuc. Cam așa arată plaja. Nu e prea multă lume la plajă, dar se încumete câțiva să facă baie. Există și o saună aici jos. În partea stângă, mai în depărtare, este un alt bunker. Deci toată coasta Norvegiei este plină de bunkere din al doilea război mondial. Danemarca este o țară destul de pet-friendly, deoarece nu am întâmpinat probleme până acum și am mers cu Teddy peste tot, la restaurante, în magazine, pe plajă și nimeni nu a zis nimic. Iar la campingul la care am stat, din contră, ei aveau chiar și pungi pentru căței, care le puteai lua gratuit. Și aveau chiar și la camping, aveau chiar și o taxă pentru cățel pentru locul unde am stat, deci a costat 15 lei. Da, 25 de coroane daneze pentru o noapte. Mamă, deci bate un vânt teribil aici, dar ce peisaj! Suntem la înălțime. Suntem la înălțime cu peisaj. După noi, furtuna. Mergem către plajă. Câteva bărcuțe vechi acolo, poate, nu știu dacă mai sunt folosite. Ne-am urcat pe vegetație la cel mai înalt punct. Încercăm să prindem câteva imagini splendide. Teddy? Ia! Ne dai pâsa? Bravo, Teddy! Sunt căsuțe foarte frumoase, cu lămpile lor specifice de design. Știți că au ei chestia Higi, au niște lămpi de astea care sunt foarte scumpe. Design danemarchez.
Lounstrup este un sat pescăresc foarte pitoresc de pe coasta de vest a Danemarcei, la aproximativ 35 de kilometri sud-vest de Skagen. Este cunoscut pentru atmosfera liniștită, casele tradiționale, galeriile de artă și peisajele spectaculoase. Situat pe malul Mării Nordului, satul are aproximativ 500 de locuitori permanenți, însă în timpul verii devine o destinație foarte populară, atât pentru danezi cât și pentru turiștii străini. Lounstrup este destinația ideală pentru cei care caută liniște, natură spectaculoasă și atmosfera autentică a unui sat danez de coastă. Am vrut și noi să intrăm la un restaurant să mâncăm ceva, să bem o cafea, dar este închis de la 4 la 6 și deschide de la 6 la 8. Este o siesta daneză, nu știu. Trebuie să ia o pauză bucătarii de 2 ore, trebuie să facă puțin nănic. Că le-a obosit aptitudinile de gătit. 2022 e construită casa și garajul e construit în 124. Deci galeria este impresionantă. Și sunt niște picturi foarte frumoase și pline de culoare și energie. Și cu alpacaurile care vi le-am arătat mai devreme, pare că sunt foarte populare. Vase din ceramică, tot felul de găini pictate, chiar amuzante. Și un cățel, fratele lui Teddy. Bănuiesc că și în Danemarca, ca și în Suedia, se fac târgurile de vechituri în fiecare duminică. Este de plătit cu bani adevărați danezi, pe care noi nu-i avem, că am venit cu cardurile. Ne-am oprit la o terasă, mi-am luat o cafea, Alexandra și-a luat o supă de pește, apoi mi-am comandat și eu o supă de pește, care arăta foarte bine a ei. Și să vedem dacă este gustul adevărat danez sau nu. Să ne spună. E foarte bună și aromată. Mi-a adus și sare și piper, în caz de nu e aromată, o aromez singur. Are și creveți, nu doar pește. Și foarte multe legume. Morcov, ceapă, praz. Mi-a venit și mie supa de pește, văd că a venit alături de pâine caldă, poate e doar prăjită puțin. Dar să gust și eu, să văd preparatul. Are niște creveți, niște bucăți de pește. Este foarte generoasă. Este foarte bun. Recomandăm. E și bine condimentată. Este foarte bine condimentată, are gust de pește de mare. Este foarte bună. Am lins castroanele. Supa a fost delicioasă. Delicioasă. Foarte, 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 foarte bună. Alexandra și-a cumpărat și un desert. Este o tartă de mere, care este caldă, din ce am înțeles, nu? Da, este cald. Parcă are la mijloc și niște biscuite pisat sau ceva. Cred că este forsec de asta pisat. Din câte știu, Alexandra nu prea este nebunită de tartă de mere sau chestii din acestea, dar acum nici n-am știut ce am comandat, așa că a venit ce a venit. Este foarte bun. În pofida faptului că nu-ți place foarte mult tarta de mere, aceasta este bună. Da. Și deasupra ce e aici? Ce e asta? Arată foarte bine. Cred că este Rodie. rodie. Ne bucurăm că este pe gustul tău. Ted este și el spectator
Din câte am văzut, multe deserturi de aici sunt pe bază de înghețată. Dar de data aceasta am scăpat, nu am luat cu înghețată. Și aceasta de deasupra este smeura, nu este robie. Am gustat și eu, are un gust interesant. Nu este ca o plăcintă normală de mere. Cel puțin ca un piure de mere. În Suedia plăcinta este cu blat, cu unt. Și așa ca un voietaj pisat așa deasupra. Este puțin diferită. Eu nu, De ce e bună rău. e până rău, dar eu nu am mai putut. Era cam multă pentru mine. Și ce se întâmplă când Alexandra nu mai poate? Mănâncă Alex. Mamă, dar e ca lumea rău de tot. Deci cred că e cea mai bună plăcintă cu mere. Plăcintă cu mere. Prăjitură cu mere care am mâncat-o. Astea sunt mere caramelizate astea. Trase la tigaie la ceva. Are și asta crunch în el. Mamă. Deci e ca lumea de tot. Ca lumea de tot. Cum îi zicea? Se numește Gamaldax. Deci e desert cu mere danez. Like. Deci totul a costat 510 coroane daneze, 178 o supă, prăjitura 69, cafeaua 35, aproape 400 de lei. Apropo, diferența față de Suedia, am plătit 30 de lei pe 2 pahare de apă de la robinet, cu gheață și cu lămâie. Practic am plătit 30 de lei pe gheață și pe lămâie. Păi da, era gheață de aia adusă din Antarctica. Oricum, locul a meritat vizita. Este impresionant. Culorile sunt foarte frumoase, nu sunt culori țipătoare, toate culorile sunt desaturate, după cum vedeți, tot albastru, verde, roșu, nimic nu este culoarea primară, gen albastru de la țipător sau roșu care țipă sau... Totul este frumos și decent. Așa se vede apusul de la noi din corp la ora aceasta. Superb! Bună dimineața! Am campat la un alt camping. Acum ne-am trezit, ne-am făcut bagajul, am împachetat totul la locul lui. Teddy ne așteaptă în mașină, ultimele pregătiri înainte de plecare. Cam așa arată portbagajul, este puțin haotic, dar încă mai are loc, deci este foarte bine. Acest camping are și piscina, are și toalete foarte curate și locuri de joacă. Alexandra așteptește din spate locuri de joacă. Și bucătărie, este dotat cu tot ce trebuie. Nu o să stau să filmez la toaletă, dar pot să vă arăt puțin piscina. Este chiar ok pentru cei care au copii. Cam așa arată. Așa arată campingul în jur. Sunt multe rulote. Aseară am văzut apusul în partea aceea. Cred că este și o biserică acolo, se auzea dimineața. Au și un mic far aici construit de ei. Știți că farurile sunt foarte populare pe coasta Danemarcei. Și buncărele. Noi plecăm mai departe. O să încercăm să filmăm câteva faruri astăzi. Și ne vedem în curând.